Ziua Marinei Române este sărbătorită din 1902 în fiecare an de Sfânta Maria Mare. Și în acest an, giurgiuvenii au asistat la ceremonia și manifestările organizate în portul Giurgiu. Programul pregătit de organizatori a început cu o slujbă religioasă și lansarea la apă a unei ancore de flori. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Fără de Moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Fără de Moarte, miluiește-ne pe noi! Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veșnica Demonstrația de arte marțiale a sportivilor clubului Nova Force a încântat ca la fiecare apariție asistența de pe malul Dunării. Giurgiuvenii au primit și vizita zeului Neptun, care n-a ieșit din spumele Dunării, ci a coborât de pe o ambarcațiune însoțit de frumoasele nimfe. Fetelor, am venit din palatul meu de aur, din adâncurile oceanului, și am adus cu mine tridentul cu care uneori în furii mările sfărâm stâncile și atrag caii și curenții acvatici. Vă transmit acum cele mai bune gânduri de sănătate și noroc în viață vouă, locuitorilor cetății Giurgiului, și doresc ca astăzi să-i cinstiți așa cum se cuvine pe bravii marinari. Celebrele întreceri marinărești au amuzat întreaga asistență, locul marinarilor fiind luat de sportivii cluburilor de arte marțiale. Amuzante au fost și momentele în care câțiva tineri și-au testat echilibrul, forța și înotul. Recuperarea unui purceluș legat la capătul unei prăjini cilindrice unse cu vaselină și prinderea unor rațe eliberate pe Dunăre au dat mari bătăi de cap concurenților. Și!
Nu din apă! Păi n-o n-are voie așa! Ce are voie așa? Doare, nu am așa! Cu picioarele pe țeavă când iată. Indiferent cum picioarele, tălpile să fie pe țeavă. Pustă-le! Hai, părate! Părate, ia-o! Prinde, băi! A luat una! Una a luat! Băi, ieși în partea aia! Lasă-l, bă, în face! Luați-ne cu barga! Dați-vă cu barga să ele, băi! Așa! Aline! Aline, înapoi! Băi! Aline! Nu! Înapoi! La finalul programului, giurgiuvenii s-au așezat la rând, așteptând răbdător să ocupe un loc pe vaporașul care în fiecare an îi plimbă gratuit pe apele Dunării. Cum vi s-a părut ziua de astăzi? Bun, dar frumoasă. Organizarea? Deocamdată e bună organizarea. Ați venit să vă plimbați cu vaporașul? Da. Am venit măcar să dăm ștacheta mai departe celor de primă vârstă. Vârsta a treia rămâne pe loc. Am trăit cu plăcere momentele astea. Decât să citesc sau să mă plimb în jurul casei, am venit aici de drag. Mă decepționa, sincer să fiu, mă așteptam la altceva. Dar ăsta este trendul. Nu mai este spre a ne cultiva, dar a băga ceva în bibliotecă, unde nu se vede. Mici și bericică, astea suntem.